și-a înfrânt temerile și și-a șters lacrimile, dar mai presus de toate s-a bucurat de fiecare dată de ceea ce i-a oferit viața. Nu a spus niciodată că nu mai poate sau că vrea să renunțe, până în momentul în care, pe podiumul mondialilor de gimnastică de la Tianjin, a hotărât să se retragă. În China, Corina Ungureanu concurase accidentată la gleznă și, deși câștigase pentru a doua oară consecutiv aurul cu echipa, nu a mai avut forța să mai continue până la Jocurile Olimpice de la Sydney. În 3 ani la lot a câștigat 4 medalii de aur, 2 la europene și 2 la mondiale. Ca junioară nu a ieșit în evidență, dar odată ajunsă la lotul de la Deva, situația s-a schimbat. Deși îi plăcea să zboare printre paralele, Octavian Belu a intuit potențialul său la sol, șlefuindu-i talentul. Dacă ar pune în balanță momentele dificile și clipele frumoase, aceasta s-ar înclina categoric în favoarea celor din urmă. Cea mai frumoasă amintire a Corinei Ungureanu datează din 1998, de la europenele de la Sankt Petersburg, în fiful rusoaicelor. După câștigarea titlului continental cu echipa României, ea s-a calificat în 3 finale, paralele, bârnă și sol. Cu grație de balerină și precizie la aterizări, Corina a fost egală Svetlanei Horkina, câștigând în finala de la sol singura medalie individuală de aur a delegației tricolore.